frumos. Cum te numești? Mă numesc domnul Ilie Ionuț Alexandru. Ați fost cu mine la petrecerea din Boschete. Cum te numești? Medea. Medea, ok. Medea. Tu cum te numești? Domnul Ștefan. Tu? O fut pe măta. Bă, zi! E ca imagine de Pe mine fundal. mă cheamă boschetar. Te cheamă Manca și Alexandru, să știi. Da, nu vine. Hai, pară. Aștept filmarea aia în care copiii, bă! Ăsta a făcut poze! Cum te numești? Cum te numești? Clim Georgiana Nicoleta și pleacă ca să nu te omor. Aia, arrivederci! Ha, stai cu tine, te mai... Bă, unde e Remus la religie? Care vrea să facem o tură prin toată școala? Ia de, bă, care vine prin toată școala? Care vine prin toată școala? Remus și-a făcut deja tema, uite aici. Cum? Mâncați copii de la el. Care vine în toată școala? Copii de spun. Nu și-o făcut nici. Filmez spre mine. Asta-i Manca. Eu sunt Georgiana. Asta-i tabla. Asta-i O cartea. să facem turul, o să fac voi turul școlii. Bă, da, azi mai ieșim în parc ca să mai facem, să fac o filmare. Nu știu, am o întrebare. Cât fac 4 ori 3? 4 ori 3, să fim serioși că e egal cu 12. 13. Bă, e 12, bă. Da, Aici ai turul școlii. Era femeia de serviciu. Aici e baia băieții, sus la etaj. Acolo au fost omorâți mulți copii. Bă. Nu. De ce mi-ați pronunțat numele? Mai ales tu! Pentru că tu ne-ai dat încă 10 probleme în plus. Dar nu este bai. Bye. Înțelegeți și voi ce am scris aici. Se vede. După aia vreau să văd filmarea. Ok. Stai, suntem la minutul 30 și 40. Mănâncă sandwich-uri, dar nu este bai. Dar n-are el bai. Mă, o să știu și mama, da? Nu. Dragi telespectatori! Dragi telespectatori! Bă, nu! Bă, da. Dragi telespectatori, mi-am terminat la matematică. Să ne facem tema, să ne facem tema. Vreau să vă anunț Clasă de retardați și dacă veți veni să ne vizitați, o să vă dăm o pulă în gură și papa. Este foarte gay să știi. Stați puțin! Cei care stați în clasă cu el, dacă o să stați vreodată în clasă cu el, o să vă dea la teme de să vă rupeți. Deci spargeți-l de acum în bătaie, dacă îl vedeți pe stradă. Pe cine? Pe tine. Dar pe cine? Pe tine, bă! Pe tine. Pe mătă. Întorci camera. Uitați cum arată. Uitați, așa arată. Așa. Așa, iar